Ei, prieteni, a venit momentul să vă spun a cui este vocea. Din păcate nimeni nu a reușit să recunoască vocea, așa că premiul de 1.000.000 de euro rămâne la mine. Da. Bun. Să vă spun sau să nu vă spun? Hai să vă spun despre cine este vorba. Bun. Vocea pe care ați auzit-o de 4 ori și n-a reușit nimeni să o recunoască, deși, sincer, mă gândeam că Dani va reuși să o recunoască, dar se pare că nu a recunoscut-o nici măcar el. Vocea este a lui Florin Salam. Melodia este Tu meriți tot. Vocea este un decupaj de la finalul acelei piese. Dacă aveți curiozitatea, ascultați piesa voi în privat. Acolo, în niciun caz, eu nu o să o difuzez aici. O să mai pun încă o dată vocea ca să comparați numele cu vocea, să vedeți că despre acest, cum să-i spun, că interpret e mult spus, despre acest domn este vorba. Înainte de a-l asculta încă o dată pe Florin Salam, poate pentru ultima oară în istoria lui aici la Radio Teador, o să vă anunț că după urmează microrecitalul serii. Nelu Bălășoiu va cânta 5 dintre cele mai frumoase melodii ale sale. Sper să vă placă melodiile alese de mine și haideți să ascultăm microrecitalul serii. Cel mai tare microrecital la tine acasă. Ascultă microrecital alături de Virgil. De mine, dar nu mă vorbesc de bine, nu știu ce-ar avea cu mine. Mai mândruță, mai mărie, dă-mi gurița numai mie. Vai un, vai o ba, că ne vede cineva, că ne vede cineva și ne strică dragostea. Știu pe pământ, n-am fost hoț și nici nu sunt, n-am furat cai, nici cârlan, nici n-am spart casă de bani. Mai mândruță, mai mărie, dă-mi gurița numai mie. Bai un, bai o ba, că ne vede cineva, că ne vede cineva și ne strică dragostea. Am să plec noaptea la casă, să țin calea mândrelor, în ciuda dușmanilor, să le fur la fiecare, bani în câte o sărutare, să se ducă vestea în sac, că sunt hoț cu adevărat. Mai mândruță, mai mărie, dă-mi gurița numai mie. Bai o nu, bai o ba, că ne vede cineva, că ne vede cineva și ne strică dragostea. Bai o nu, bai o ba, că ne vede cineva, că ne vede cineva și ne strică dragostea. Ia un loc și bucură-te de artiștii tăi favoriți în cel mai tare microrecital direct la tine acasă, live alături de Virgil.